Salut, oameni buni! Am început un Canal de YouTube. Da, a intrat... scuzați numele e prost, mă rog. E un precedent al meu. De azi am vrea să ne apucăm de YouTube. Nu am vrut să facem intro. Pentru că încă nu merită. Încă nu merge. Nu merită, cu mine nu ca mine. Dar o să facem și de ăla dacă o să vă abonați. Și like-uri. Like-uri și chestii și mânuțe în sus și dește în sus. O să facem videoclipuri cam în fiecare zi. Cu mai multe chestii. Adică numai cu Minecraft. Eu nu o să fiu mereu cu el. Da, dar vine pe la mine, mai filmăm. Facem vlog, dacă e. Așa, cu challenge-uri, cu provocări de la voi, dacă vreți. Dar să vă abonați. Avem și noi abonați. Noi nu ne chinuim să facem videoclipuri din mai multe încercări, noi ne băgăm YOLO. Dar dacă nu știu... Acum ne-am bucat de Minecraft Survival. Da. Nu o să lăsăm seria asta așa de izbeliște, o să mai jucăm pe ea, dar... Până o să ziceți în coment. Trebuie să facem... trebuie să facem un videoclip în care să le arătăm ce jocuri avem. Ce jocuri facem. Hai să găsim un village. Acum? Da. Găsești acum? Da. Da, dacă v-ați întrebat skin-ul ăsta, nu știu chiar dacă e un gamer sau... Mă rog, YouTuber chestii. Deci nu îl copiem pe nimeni. Da, noi nu știm încă, deci o să facem și noi skin-urile ale noastre. Dacă aveți idei, puneți-le în comentarii. Da. Ia skin-ul lui Snoop Dogg. Mă rog, nu o să îl țină. Dacă îi dați voi... Vă facem aici acasă? Nu. Hai sus să găsim village. Pe ce sus? Hai sus. Sunt gargășit. Unde stai jos, mă? Sus. Hai după muntele ăsta. Da, după cum ați observat, se mișcă destul de bine. Am tableta destul de bună, adică nu e la prosteală la 2 bani. Ce facem aici, bă? Parcur! Gata. Vrei să ne facem asta în munte? Da, bă, aici. Da. Hop. Bă, da, hai să dăm pe har, că râd de noi. Haide, că râd de noi. Păi eu nu pot să fac nimic. Eu le am... Ok. Păi tu du-te ia-le ca să construim Uite! mirifica noastră casă. Și unde n-ai face? Ce? Dăm un topor. Stai așa să fac crafting tabele. Acum avem probleme tehnice. Da, încă nu știm cât de tare volumul chestiile astea. Dar ne ziceți în episodul următor, dacă o să există un episod următor, dacă vă place. Așa. Dă și mie. Sau mă așa să iau piatră și prost. Ce-am luat eu. Arunc. Na, du-te de lemn. Du-te ia lemn. Jucăm pe cea mai nouă versiune de Minecraft pentru voi. Da. Le-am cumpărat amândoi cu cât costa 20 de... Mă rog. Cât o fi costat, nu mai știm. Da. Că l-am cumpărat de mult. Bă, ce era negru? Era lemnul? Că am găsit oac. Era de ăsta de... Uite de ăsta. Da. Să nu iau De oac. brad. Noi vrem să avem doar o culoare de lemn. Și
Ne facem ferma jos? Da. Fermele le facem jos. Adică să iau copaci. Eu sper să iasă bine videoclipul. Sper să placă și dacă suntem tăcuți, avem emoții, habar n-avem ce să zicem. Suntem ca niște nou-născuți așa. La YouTube-ul. Suntem viermi YouTube-ul. Dacă aveți sugestii de serii, De jocuri da, foarte șmechere. Metin. Nu merge pe tabletă Pro. Da, și Pe jocuri pe tabletă jocuri pe tabletă, nu jocuri pe... de Android, Da, de Android, nu de la de laptop. sau calculator. Fiindcă noi nu prea avem... Eu am, dar lui s-a stricat și dar eu să facem și pe calculator. Da, numai când o să mi se prepare calculatorul, mitosii, da, multe chestii. da. Avem și Minecraft pe calculator ăsta. Poate că după aia o să facem un server și o să jucați cu noi.